Moșule, să știi că mult ai vrut să nu mai veniți la grădința noastră mare. Am venit pe tot ce am făcut, dragi! Am venit la toți! Bă, ce mult v-ați făcut! Haideți să vă trăim! Ia, haideți, bă, să vă văd, dragi moșului! Bă, și cu ce mare te-ai făcut, bă, Eu am simțit și să se date cu mare viață. Dar moșule, de unde știai tu de Centrul Educațional Solar Education Păi Academy? moșul știe despre toți și despre toți copiii, fiecare unde se duc. Vrei să-ți cântăm un colit? Chiar doresc să mă Hai să-i cântăm moșului un colit! Moș Crăciun, cu flete galbe, a sosit de plinămeț și aduce daruri multe la fetițe și băieți. Moș Crăciun, Moș Crăciun, din bătrân se povestește că-n toți anii negreșiți, Moș Crăciun prea sosește, niciodată n-a lipsit. Moș Crăciun, Moș Crăciun. Bravo, dragii mei, bravo! Centrul Educațional Solar Education Academy este foarte tânăr, să știi. Și noi am crezut că nu o să fie aici, chiar dacă facem numai fapte bune și copiii sunt harnici și studioși și vor să învețe cât mai multe lucruri de la cadrele didactice. De aceea, noi am adus acest moș crezând că tu nu o să vii la noi. Suntem foarte fericiți, nu-i așa, copii? Colinde și rugăciuni și în prag de Crăciun îți aducem, Doamne, recunoștință mare că vom fi mai buni și vom crede în minuni. Bravo, draga mea! Bravo, draga mea! Ce mă Draga moșul! Moș Crăciun, tot ce spun, că e darnic și că e bun. Eu o spun de mai înainte, că sunt fetiță cu minte. Ți-ți mai spun asta să știi, că eu nu-s ce zucării, cum ți-ar cere alți copii. Însă nu m-aș supăra dacă tot mi-ai dat ceva. Bravo, draga moșului! Bravo, Sof! Să te pupe moșii! Ia vină, flăcăule! Să te auzi și pe tine! Cum te cheamă pe tine? Ia, Răzvănel, ia stai tu aici și zi-mă poezie. Ia, te rog, Răzvănel, ia. Fugi de nea, mi și mi, strada și pomii, haine argintii. Fugi de nea, ca din cer, nasul ciobrajii sunt roșii de cer. Mii de stele de zăpadă, pic din nori roșii gri. Iarna este o veselie, fugi de argintii. Fugi de nea, mi și mi, strada și pomii, haine argintii. Fugi de nea, ca din cer, nasul ciobrajii sunt roșii de cer. Bravo, bravo, moș! Dă să te pupe moșul! Înameți în fapte seara, pleca către oraș, moș bătrân cu nepuhaș în hămala sănioa. Uite-o în casă, încolo vale, cu ferestre luminate. Moșul s-a oprit din cale, cu toiagul poartă bate. Bună seara, ia că vin cu sănioa și cu daruri proaspete. Bucuroși de oaspete, bucuroși, strigă glasuri de copii. Moșule, de unde vii? Ia că vin din moș strămoș încărcat cu jucării pentru voi, iubiți copii. Bravo, bravo, nu te pupe moșul! Bravo, bravo, moșul! Ia! Luna, meșter Faustul, că soarele aur, de nou de furi și în copii la săniuși. Bravo! Bravo, draga mea! Toată ziua prin zăpadă vine lumea să o vadă. Săniuța e ușoară, fuge, parcă zboară. Are tălnucioase, vârfurile toase, pode scânturele să dosai pe ele. Toată ziua prin zăpadă
Trăiți Moș Crăciun! Sănătate! Fermesia! Porniră, steaua și zăriră, mergând după rază, pe Hristos să-L vadă, pe Hristos să-L vadă. Vă iubim! Sărbători fericite! Bate palma cu moșul! Bate palma cu moșul! Așa! Bravo! Haideți!